Pot să-l fac mai mic dacă vreau. Da, ai văzut cum se vede măcar. Oh my god! La fiecare dată dai flăcări cu aia. Nu s-o bada de 5 flăcări până acum. Ai spart o cumva mare, ai spart ceva cu aia, că dă numai flăcări. Ai gol acum. Ai gol de la tot cu ce gol, da? Dacă te acum mă ieși, au nivel aici la gol. Așa să moară Jacksana. Bă, le-ai luat pe toate pe cameră, tu știi ce flăcără ți-a dat acum? Da, Numai flăcără tai. Efectiv, toate retrăgătorile sunt numai flăcări. Niciodată! Hai o liniuță! Hai o liniuță!
poate filmarea vere, vrei să vedem acolo. Vrei să meargă să vezi cum dă flacără? Bă, am putea. Ce bățul ăsta așa grupa mare. Lasă vere. Mă, șmechere, soft acum la Vericu. Cu ai una de baltă, nu mă flacără de... Cu ai să vezi cât a dat? Mi-e era milă să-i dau. Între timp animalul de Oliver. Nu. Preview is compressed. A, uite, filmează. Poți să văd aceea. Lasă-o, lasă-o. O perfect. Oh, mi-a spart urechile. O accelerează, frate, nu mai contează. Mi-a spart urechile. Vai de capul meu! Vai de capul meu! Taci, bă, din gură!